așa nu-i voie. Nu-i voie. Da. Am reușit să întorc tot compostul, l-am pus din partea asta acolo, am scos și furtunul, l-am tăiat în jumate și într-adevăr era problema de la furtun. Acum e ok, merge, l-am terminat de 2 zile, ar trebui să mai aștept un pic și să mai pun apă în el, ca să poată să înceapă fermentarea. O să dau drumul acum un pic de probă, nu o să vedeți cât e de cald, dar poate o să scoată niște aburi să se vadă în filmare. Da, a început fermentarea. Nu arde, dar e caldă. Pentru duș e excepțională. Și parcă vine tot mai caldă. Nu se văd aburii, dar poate mă credeți pe cuvânt cât e de bună. Da, vine foarte bine. O să mai pun apă în compost să înceapă și mai tare. Da, sunt foarte mulțumit. Acum nu știu de cantitate, câtă cantitate de apă o să vină caldă. Dar începe fermentarea tot mai mult. Am terminat curtea la găini, am plantat niște salcâm acolo și vreau să mai plantez unde-i plasa asta verde 2, 3, 4, cam așa.
Am reușit astăzi să plantez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 arbori. Salcâm doar. Hai, Sasha, hai. Sasha, hai adu bățul, hai. Sasha. Hai tu, Sasha, adu bățul tu. Hai. Hai, adu-l aici, nu lăsa acolo, hai. Hai. Nu lasă jos. Aici. Nu lasă jos. Așa, hai adu bățul, hai.